situația care se trece acum în Ucraina. Da. Ce părere aveți ca să-i susținem moral pe ucraineni? Cum moral să susțin? Așa cum vreau eu să trăiesc, așa vreau și ei să trăiască. Corect. Noi avem o scrisoare care trimitem în Rada Supremă în Ucraina și le mulțumim, susținem lupta contra dictatorii lui Putin și dorim să-i susținem moral pentru că ei sunt ca un scut pentru noi și acordă și o protecție militară, nu doar pentru Republica Moldova, dar și pentru întreaga Europa. Întreaga Europa. Și dorim, după război, după ce o să finiseze războiul, dorim o colaborare strânsă între armatele noastre, adică Republica Moldova și a Ucrainei. Acum armata Ucrainei are deja experiență, este mai profesionistă în asta și poate să învățăm și noi ceva de la ei. Și recunoaștem că avem un dușman comun care deja de 30 de ani a ocupat Transnistria, așa cum a anexat Crimea, Donetsk, Lugansk și Zaporozhye. Ați dori să ne ajutați cu o semnătură ca să le trimitem în Ucraina pentru a se susține? Dar cum credeți, dacă Ucraina războiul avea să treacă la noi, avea cine să ne apere, să aibă cine să ne apere, avem o armată calitativă? Eu cred că fiecare vrea pași, nu numai noi în Moldova, vrea și în România, vrea să scot locul. Da, dar armata nu este de asta că doar pentru război, dar pentru securitate. Armata pentru securitate. Și cum credeți? Avem profesioniști care să aibă cine să țină securitatea asta la noi în țară? Cam e slabă. La fel cu asta avem și o scrisoare care trimitem în Guvernul Republicii Moldova deja. Așa cum avem nevoie de poliție, de pompieri, așa avem nevoie și de o armată dezvoltată, puternic dezvoltată. Și plusurile unei armate ar fi că armată profesionistă, carierști și tehnici, rezerviști pregătiți, tineretul să fie pregătit, să se facă armata cum se cade, nu cum acum. Cultura militară a Republicii Moldova să se schimbe, o populație antrenată și înarmată la nivel elvețian. Elveția este o țară mică, nu este nici în Uniunea Europeană și nici în NATO, dar are o armată profesionistă și este pe locul 32. Iar noi suntem pe locul ceva. De la sfârșit. Și armamentul să fie produs la noi în țară, dar să nu fie adus de pe hotare. Astfel o să creeze locuri de muncă, de întreprinderi private. Am locuri de muncă în toți verifici. Care și ocup tot locuri de muncă ocup. Da, toți vezi locuri de muncă. Înainte era locuri de muncă, cum era singur tânăr ca el. Apoi ieșea tinereța, avea de loc. Dar mai ieșea tinereța lui pe drumuri când are de loc. Pleacă pe hotare, pentru că nu sunt condiții. Atâta cât pe hotare mai e singur. Ați dori să ne lăsați și aici o semnătură pentru o armată competentă? Dar despre NATO ați auzit? Am auzit despre NATO. Ce părere aveți că Republica Moldova să fie membru a blocului NATO? Cam asta părere nu prea s-o lasă. Fiecare republică are a ei. De exemplu, deja sunt 30 de state care sunt membri și cunoașteți că în caz de atac, practic toate țările europene sunt membri NATO. Cunoașteți despre asta? Italia, Lituania, Estonia. Nu cunosc, n-am cunoscut, nu cunosc. Uitați-vă, Lituania, Letonia, Estonia sunt țări post-sovietice ca și noi și se află lângă hotarul cu Rusia și ei nu se tem pentru că sunt în acest bloc. Și ei duc o Politică contra anti-Putin. Da, anti-Putin. Politica contra anti-Putin merge și la noi. Dar asta cu blocul NATO, eu, cum spune, blocul NATO e altă, dar aici e altă. E o țară independentă, nu bloc cu NATO. Vă n-ați fi de acord, da? Să fim Cam nu prea. membri. Dar care este cauza? De ce? Să spun că țara independentă Moldova și cu rușii poate să ia. Dumneavoastră vă gândiți că Republica Moldova poate să ajungă la așa un nivel cum este Elveția, o țară neutră care câteva mulți ani își menține neutralitate? Avem noi așa resurse financiare, economice, să menținem Dacă s-o stărie orice. Să ajungem la o așa armată cum este în Elveția, o țară neutră. Republica Moldova câți ani trebuie ca să ajungă la așa nivel? Cam muncitoare. Asta e o calea cea mai grea prin care noi putem să dezvoltăm o armată. Nu a fost țara dezvoltată singură. Ea nu a fost dezvoltată singură. Și acum ele care vrea, pune mâna pe dânsa, că s-o ocupe, zic că e ei. Da. Care vrea. Vrea NATO, pune NATO, vrea ruși, pune ruși.
Dar timp de 30 de ani țara noastră a fost independentă sau totuși alte țări s-au implicat în politica noastră? Eu am fost independentă, dar nu am fost haizate de mine. Cunoașteți despre tradițiile noastre? De exemplu, acolo în ziar sunt despre șezătoare, ați auzit? Da. Dansuri popular, Da. hora, sârba. Sunt aceleași tradiții care sunt și în România. Doar aceleași dansuri se dansează acolo, aceleași nunți fac acolo. Și nu suntem un popor. Suntem un popor. Suntem același popor. Cu aceasta sunteți de acord? Sunt de acord, da. Da, despre o eventuală unire cu România, ce părere aveți? Ar fi bine pentru țara noastră? Să reunificăm poporul? Ar fi posibil asta? Cum vă gândiți? Ar fi posibil, dar tot greu ar fi posibil. Nu sunteți împotrivă, sunteți pentru.